Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Când înțelegi paradoxurile relaționale. Episodul 5. Când încetezi să mai înțelegi și începi să vezi. Există un punct în care încetezi să mai cauți explicații, nu pentru că le-ai găsit pe toate, ci pentru că începi să simți că nu mai ai nevoie de ele. Pentru că mult timp ai încercat să înțelegi de ce se apropie și se retrage, de ce simțiți, dar nu rămâne, de ce există, dar nu se așează. Ai căutat sens în fiecare gest, ai analizat fiecare tăcere. Ai încercat să legi lucrurile într-o poveste coerentă. Și pentru o vreme asta ți-a dat un fel de control, pentru că atunci când înțelegi, simți că poți gestiona. Dar există un moment în care realizezi ceva mai profund, că nu tot ce se întâmplă între doi oameni poate fi explicat până la cap. Nu în cuvinte, nu în logică, nu în structuri clare. Pentru că relațiile nu sunt doar procese, sunt spații vii, spații în care se întâlnesc emoții, istorii, ritmuri diferite. Și uneori, ceea ce se întâmplă acolo nu poate fi redus la un de ce. Și atunci începe schimbarea. Nu mai cauți să înțelegi fiecare detaliu. Începi să vezi. Vezi când cineva este prezent și când nu este. Vezi când există deschidere și când există retragere. Vezi când ceva este aliniat și când nu mai este. Fără să forțezi o explicație, fără să creezi o poveste care să te liniștească. Doar vezi. Și această vedere nu este rece, nu este detașată, este clară, pentru că nu mai este filtrată de dorință, de speranță, de frică, de nevoia ca lucrurile să fie altfel. Și în această claritate apare ceva nou, nu certitudine, ci liniște. O liniște care vine din faptul că nu mai încerci să controlezi ceea ce nu poate fi controlat. Nu mai încerci să prelungești ceva ce nu poate continua. Nu mai încerci să înțelegi ceea ce nu poate fi explicat complet. Și poate că acesta este unul dintre cele mai subtile momente de maturitate, când renunți la nevoia de a închide fiecare poveste și permiți lucrurilor să fie, chiar dacă nu sunt complete. Pentru că începi să înțelegi că nu tot ce este valoros este și definitiv și nu tot ce nu rămâne este lipsit de sens. Și în acest punct, relațiile nu mai sunt ceva ce trebuie descifrat. Devin ceva ce poate fi trăit, atât cât este, atât cât se poate, atât cât există, fără să te pierzi în ele, fără să te agăți, fără să te închizi și poate că nu mai întrebi ce înseamnă asta, ci simți, este aliniat cu mine sau nu. Și asta este suficient, pentru că în momentul în care vezi, nu ai nevoie să înțelegi tot, ai nevoie doar să fii sincer cu ceea ce vezi și să alegi, fără grab, fără frică, fără să te pierzi.